vede eclipsa de la Târgu Cărbunești. La voi de unde se vede? Scrieți în comentarii. Să vedem cine a văzut eclipsa. Și luna plină, bineînțeles, în pește. Parcă se vârte la mine, vedeți? În video. Ce frumos se vede. La mine e prima dată care o văd. Este senin afară.